Am și eu o rugăminte. Haideți să... Acum vreau să fac două precizări. La prima întrebare aia cu fiscul, exact aia e tema mea. Chiar am o temă pe tema respectivă, da? Pe tema cu fiscul chiar am și în program. Referitor la treaba asta. Referitor la transparentizare, asta e tema noastră centrală. Transparentizarea, da? Și acolo a mai existat o discuție la care nu știu câți dintre noi care suntem acum am fost, în care Mihnea ne-a explicat că se poate de clar că există un mecanism în care votul este secret, da? Și Mihnea chiar a venit cu o propunere, a spus, domne, de partea de dezbatere ar putea să fie publică, partea de vot ar putea să fie secretă. Eu vreau să vin cu o propunere concretă. O dezbatem, da. Eu vreau să vin cu o propunere concretă și mă opresc, da? Oameni buni. Nu vis-a-vis de risc. Nu. Aia e tema mea și o să o reiau după. Deci, relativ la problema ridicată cu transparența, da? Putem discuta foarte mult pe transparență, da? Avem un mecanism deschis de Mihnea extraordinar de bine în program, da? Cu contribuția tuturor care au contribuit, da? Există totuși un lucru la care noi nu ne-am gândit, cred, sau pe care nu l-am prins acolo. Eu zic să ne uităm puțin la modul următor. Consiliul Baroului, da? Este un executiv al 10.000 de avocați, 9.000 de avocați, cât suntem. E un executiv, da? Care este ales, da? Este ales de adunarea generală, da? Bun. Problema se pune la modul următor. Eu, Fenechiu, avocat în Baroul București, da? Dacă am o problemă și vreau să întreb ceva, oameni buni, eu n-am această posibilitate niciodată. La adunările generale, ordinea de zi, o face decanul și Consiliul. Și nu există niciodată posibilitatea să pun întrebări. Consiliul. Da? O face Consiliul. N-am niciodată să pun întrebări. Singura mea posibilitate ar fi pe 677 să mă apuc să fac o adresă în speranța că îmi răspunde cineva. Eu zic că noi putem să venim cu o chestie foarte deșteaptă. Noi putem să venim să spunem așa. Lunar, Consiliul face o ședință publică la care avocații care vor să pună întrebări vin acolo, îi văd pe cei 15 din Consiliu, cine vrea pune o întrebare și responsabilul de resort, consilierul care răspunde o treabă, în resortul cui se găsește, să răspundă. Da, cu posibilitatea ca aceste chestiuni, dacă sunt complicate și necesită documente, să poată fi amânate sau să poată fi depuse în scris. Eu cred că, ca dovadă de transparență, și vorbim de transparență, da? Pe lângă faptul că afișăm pe site-uri toate ședințele, că tot ce se decide, pe lângă faptul că invităm persoane să participe, nu participă la vot, simplu fapt că poți să pui niște întrebări, îi vezi pe toți 15 și orice muritor de rând din cei 9.000, da? Orice muritor de rând din cei 9.000, da? Îți vine acolo și poate să spună o întrebare, da? Și este și el băgat în seamă, da? E o chestie deosebită. Nu demagogică, da? Nu proclamativă. Băi, frate, am o problemă. Tu dacă ai o problemă, ce faci? Te duci la un consilier și îl întrebi că ți-e prieten, da? Băi, stai puțin, o să te lămuresc extra, da? Dacă ai o problemă, băi frate, te-ai dus acolo, sunt tot 15 și în situația în care sunt tot 15, nu te mai poți trezi în situația în care să-ți spună un tovarăș consilier: dom'le, eu n-am putut face treabă că nu m-a ascultat Consiliul. Ce patrimoniu are Baroul București? Nu știu câți dintre noi știm ce patrimoniu are casa. Nu, ce patrimoniu are casa, da? Noi auzim de 4 ani de zile că ne construiesc un sediu, auzim de 4 ani de zile că sunt litigii, ne uităm pe diverse capitole, da? Din execuția bugetară și vedem că s-au cheltuit bani cu avocați, cu dosare, cu nu știu mai ce, și auzim așa pe la colț de stradă că s-a pierdut terenul ăla, imobilul ăla la nu știu mai cine, da? Deci asta e tot ceea ce știm. Deci noi astăzi suntem în situația în care candidăm pentru un post de consilier, da? Vrem să facem un buget, vrem să facem un program, dar accesul la sursa informativă care să ne permită să vedem o situație reală nu-l avem. Deci în momentul de față, noi suntem în situația în care, dacă vom fi aleși, da? Vom intra într-o ciorbă, da? Pe care nu o cunoaștem, o să o gustăm atunci. Noi nu știm ce înseamnă patrimoniul Barului, ne lipsesc o grămadă de date. Și aceste date ne lipsesc tocmai pentru că nu există acel sistem, da? În care să poți pune niște întrebări. Băi, vii și pui o întrebare. Oameni buni, spuneți-mi și mie, ce patrimoniu are Barul? Spuneți-mi și mie, câți angajați are Barul? Spuneți-mi și mie care e nivelul salariilor. Spuneți-mi și mie care e dinamica din anume soi, da? Spuneți-mi și mie care e necesarul de nu știu ce. Stai puțin, nu o să vezi. Nu o să vezi un motiv foarte simplu. 1. Nu ești de specialitate contabilă. Poate unii dintre noi care sunt lichidatori mai știu, da? Lasă-mă cu cezării. Lucru numărul 2. Raportul Comisiei de Cenzură nu se pune pe site cu 3 săptămâni înainte sau cu o lună înainte ca să-l poți studia. Că atunci te duci și întrebi pe cineva, da? Tu vezi acolo, cheltuieli cu deplasările, cheltuieli cu nu știu mai ce, cheltuieli cu nu știu mai ce, da? Deci tu acolo primind în dimineața zilei respective, da? Materialul respectiv. Nu poți face absolut nimic. Deci Mihnea știe foarte bine, eu în momentul când mi-am depus candidatura, a trebuit să vin cu un program, da? Ei, programul meu a vizat în special o chestie care se numește o comisie de dialog fiscal. Am ridicat problema asta și, acum sunt extrem de onest, intenția mea este să o fac chiar în ipoteza în care nu să fiu ales consilier, dacă nu să fiu ales niciunii, da, fie în formă de ONG, fie în formă de asociere fără personalitate juridică sau oricum, datorită faptului că fiecare dintre noi ne întâlnim în activitatea
și în relația cu fiscul cu niște probleme. Problemele încep de la ce e deductibil și ce nu e deductibil, care este de la o administrație la alta și de la un inspector la altul extrem de diferit, da? Și nu există niște criterii extrem de corecte de determinare, nici codul nu le determină foarte bine, până la comportamentul organului fiscal față de contribuabilul avocat, da? Ca să nu uităm și politica fiscală a guvernului vis-a-vis de avocați, vis-a-vis de profesioniști. Da? Și aici aprind, chiar dacă exced puțin, inclusiv zona de contribuții de sănătate. Și atunci m-am uitat așa. În avocatură sunt o sumedenie de avocați care fie au o specializare în zona asta, da? Fie au o preocupare pentru că, nefiind extrem de specializați, se întâlnesc cu acest tip de spețe. Fie colateral într-o activitate de-a lor, fie într-o activitate chiar personală. Ți-a pus fiscul pe oprire pe cont pentru că n-ai făcut ceva. În momentul ăla, tu ca avocat nu-ți angajezi un avocat. Da? Asta facem. Da? Te apuci, iei, te uiți, citești și așa mai departe. Da? Și constați de foarte multe ori că s-au comis abuzuri, constați de foarte multe ori că n-ai mijloace de a reacționa sau constați că chiar dacă ai mijloace și ai dreptate, e foarte greu să te bați cu ei. Pentru că contul să rămâne blocat. Pentru că... Exact. Bun. Și în raport de treaba asta, eu am zis așa, fără discuție, eu nu le știu pe toate. Da? N-am de unde să le știu. Da? Eu aud de la X care îmi spune, domnule, eu mi-am dus costumul pentru că e haină profesională, altul ce, bă, mi-a tăiat și roba. Mie mi-au tăiat cărțile datorită faptului că erau niște cărți care ei spuneau că nu mai sunt, se referă la legislație neaplicabilă, mă rog, și așa mai departe. Da? Nu, stai puțin, am cazuri în care alții și-au decontat proteza dentară, de exemplu. Da? Bărcuța, nu vorbesc foarte serios, din practică. Da? Bărcuța sau nu știu mai ce. Da? Bun. Lăsând... Bun, ok. Ok, deci pornind de la povestea asta, eu cred că la nivelul Consiliului Baroului ar trebui generată o structură, ca să nu spun comisie, că lui Mihnea nu-i place ideea de comisie, o structură care să se ocupe, da, cu dialogul fiscal, da, care pe de o parte să colecteze problemele care se ivesc, pe de altă parte să se constituie într-o interfață în relație cu fiscul, da? Și ca interfață, să intervină, să facă lobby pe problemele de fiscalitate pentru avocați. Și adică să mi le comunici mie. Și când fac referire la zona de fiscalitate, mă refer și la contribuțiile de sănătate, cu clasica problemă, dacă trebuie sau nu să plătim contribuția, dacă este sau nu obligatorie, dacă soluția noastră cu o casă a profesorilor liberale este sau nu viabilă, da? Și ultimul lucru care mi se pare din nou destul de important este, dom'le, solidaritatea avocațială. În momentul în care se întâmplă, da? Sunt colegi de ăștia care sunt călcați în picioare, de fisc, da? Solidaritate. Ce înseamnă asta? Solidaritatea înseamnă punct de vedere al baroului, care în variantă preventivă să-și prezinte punctul de vedere pe ce e deductibil și nu, în opinia baroului, care e format din specialiști și reprezentanții baroului, da? Și în alte ordine de idei, în momentul când se întâmplă anumite lucruri care ar putea fi abuzuri, da? Baroul să intervină. Mă opresc aici și mai vreau să mai fac o singură precizare și chiar închei. Când am spus că Consiliul să intervină în numele baroului, da? Pe aceste probleme identificate de Comisia de Dialog Fiscal, da? Eu am trecut și în programul meu și se regăsește pe alocuri și în programul nostru comun, se regăsește și interviul lui George. Dom'le, avocatul din București este extrem de singur în momentul în care se întâmplă ceva. Este extrem de singur. Niciodată Consiliul Baroului, niciodată Baroul nu s-a solidarizat cu el. Las la o parte situații în care un coleg de-al nostru a fost arestat, mi-aduc aminte, acum 15 ani, acum 14 ani, Dan Năstruț, când ne-am dus acolo și, mă rog, am fost solidar cu el. Sau altă dată când s-a întâmplat ceva, da? Nu mă refer la solidarități legate de prietenie, de colegialitate și de alte lucruri. Mă refer la solidaritatea generată de instituțională, de colegialitatea ca avocat. Mi s-a întâmplat săptămâna trecută o situație la judecătoria sectorului 6, da, care mi-a reiterat povestea asta. Eram în sală și o avocată tânără reprezenta un client care avea un divorț. O clientă care avea un divorț din culpă. Și femeia susținea, mă rog, încerce să susținea că o bătea, că da, bun. Părâtul se prezintă în sală și nu sunt de acord să divorțăm de comun acord. Nu sunt de acord să-i dau numele, nu sunt de acord cu programul, dar vreau de comun acord. Și instanța spune, ok, luăm act de acord dumneavoastră și lăsăm expresia în pronunțare. Respectiva puștoică, și doamna președinte, nu puteți să lăsați expresia în pronunțare, da? Datorită faptului că nu există un acord, da? N-ar rost să vă povestesc ce a urmat. Cert este că avocatul a fost dat afară din sală. Da? I-a spus, dumneavoastră vă rog să părăsiți sala, domnul jandarm, vreau să mă să domnul avocat afară. Da? Nimeni din avocații de acolo n-a schițat un gest. Da.
Da, și mai e o problemă. Stai puțin. În momentul în care, hai să-ți spun un lucru. În momentul în care puștoaica respectivă, da, ar fi fost susținută în sală de 1, 2 sau 3, în momentul în care 1, 2 sau 3, da, și-ar da seama, ar realiza că virgulă, poftim? Cine eu? Eu am intervenit, am fost acolo, deci există martor la povestea respectivă, da? Bine, mi-a zis că mă amendează și am ieșit după ea să o întreb, că așa am aflat detaliile, că nu știam despre ce este vorba. Da? Stai puțin. Nu, eu am ieșit ca să o întreb despre ce este vorba. Chiar am urmărit cazul. Instanța a repus dosarul pe rol. Deci am urmărit cazul. Cazul are un număr. Da? Nu. A dat termen peste 2 săptămâni, da? Deci în momentul în care avocatul român va ști, avocatul din București va ști, băi frate, am o problemă, mă adresez Consiliului, da? Care așa cum face CSM-ul cu magistrații, da? Face și Consiliul Baroului, da? Petiționează. Dar stai puțin, nu bivolarul. Da? Și Consiliul Baroului, împreună cu bivolarul, domnule, uite ce a pățit colegul nostru bivolarul. Noi, ca Consiliul Baroului, protestăm împotriva magistratului X, magistratului Y, magistratului Z, instanțe nu știu care, procuror nu știu care. Inclusiv pe problema, și revin și închei, pe problema delegației. E aceea situație. Acum. Și eu am încheiat. O fază identică a pățit și Mihnea poate verifica Ana Niculescu. A fost dat afară din sală cu jandarmul. Și a ieșit spunând că o să-i facă plângere penală magistrat, judecătoarea respectivă, pentru abuz în serviciu. N-a mai făcut plângerea penală, dar a ieșit Da, în termen de prescripție poate să facă oricând.